Ok. Acum hai să mergem cu partea de a muta fișiere, da? Deci, control X, control V, cut and copy, cum ar spune, și de a copia fișiere, control C, control V. Pentru asta, am să creez o metodă public void move file. Și ce vreau să fac este ca fișierul acesta din test.txt să-l mut în, am să creez aici un director nou și am să pun new files. Și o să vreau ca acest test de aici să-l mut din directorul acesta în directorul acesta. Pentru asta am nevoie de următoarele lucruri. Am nevoie să specific calea de unde mut, da? Ca să știe programul nostru de unde ia fișierul, după să zic calea unde vreau să îl mut. Și al treilea lucru este opțiunea de mutare. O să vedem noi că avem câteva opțiuni de mutare. Și acum pentru asta am să mă duc aici și path-ul meu am să-l schimb. Hai să dau click dreapta, refactor, rename și am să-l numesc original path. Dau refactor pentru ca să mi se schimbe efectiv peste tot, ca să nu stau să scriu de mână lucrurile astea. Și după am să-i dau control D și am să pun new path, în care aici în loc de files am să pun new files. New files. Și am să pun numele fișierului meu test new, ca să facem diferența între ele. Pentru asta, pentru a muta un fișier, am mai multe variante. O variantă mai low level este să citesc conținutul fișierului respectiv și să-l scriu în această cale. Deci cu ceea ce știm până acum, noi am putea să facem asta. Practic, citim conținutul și îl scriem în această cale. De-aia e un pic cam, cum să zic, destul de mult de scris. Nu e atât de mult, dar pentru că este atât de obișnuit, există o clasă, un pachet, deci noi acum am învățat din Java I/O, există un pachet mai nou care se numește Java NIO, New Input Output, care are o clasă Files, vedem aici Java NIO Files, care are mai multe metode statice, vedem aici. Size exists, move, copy, copy, get owner și sunt foarte multe metode foarte ajutătoare ca să facă treburile destul de uzuale pe care noi avem nevoie. Și vedem aici că există o metodă move care acceptă 3 parametri sau mai mulți. Noi încă n-am învățat ce înseamnă acest spread operator, dar acceptă 3 parametri sau mai mulți. Acceptă un path source, da? Adică originea de unde iei fișierul, acceptă un path target, adică unde duci fișierul, cum am zis eu, calea de unde mut, calea unde vreau să-l mut, și astea sunt opțiunile, opțiunile de copiere. Pentru asta avem nevoie să specificăm acest obiect path. Pentru a specifica acest obiect path este tot din pachetul Java, NIO, New Input Output, și putem să punem original path egal și pentru acesta vom folosi o clasă paths care are o metodă get și aici putem să punem stringul nostru. Și ne creează acest obiect path. Acest obiect path a fost creat pentru a rezolva anumite erori care pot să apară în pachetul vechi Java. Nu are rost să stau să-l explic acum, vă le explic la curs dacă aveți întrebări de acest gen. Și am să creez path-ul nou, da? New path, unde vreau să-l mut. Și tot paths get, cum am pus. Am pus numele new path, da. Și aici new, da, new path, original path, ca să fie un nume diferit. Nu, hai să punem source și aici putem să punem target. Și new path. Și după eu pot efectiv să chem acea metodă cu files move, să pun source-ul, să pun target-ul și în spate îmi va muta fișierul meu. Trebuie să aruncăm acea excepție, pentru că poate să arunce excepție că nu găsește folderul, nu poate să-l mute și sunt n și n situații. Și acum în clasa mea main am să comentez aceste metode pentru ca să nu-mi șteargă fișierul și am să chem efectiv metoda move file. Să vedem ce se întâmplă. Vedem că în spate mi-a luat fișierul de aici și mi l-a mutat aici. Desigur că dacă eu o să o chem din nou, îmi va arunca o excepție. De ce? Pentru că vrea să mute un fișier de aici care nu există.
și mi-aruncă no such file exception, da? Care vedem că noi o tratăm aici. Noi printăm getMessage, mesajul acesta care mi-arată este acest mesaj, că nu-l găsește, și ePrintStruct3 efectiv îmi printează toate aceste linii de cod, de unde vine excepția, de aici. Deci vedem că vine de la main, care ia vine aici, care de fapt vine aici din files, care de fapt vine de aici, de aici. Și dacă ne ducem, astea sunt toate clasele interne care fac efectiv, și în spate vedem că returnează no such file exception dacă nu găsește fișierul. Ok, asta este cu mutatul de fișiere. Hai să vedem cu copiatul de fișier. Public void copy file. La fel va trebui să aruncăm exception. E, în spate, acest copy file, ca să copiem, o să vreau să copiez fișierul de aici, să-l copiez înapoi în files. Pentru asta, avem acel files, care are aceeași, are o altă metodă, copy, care acceptă aceleași argumente. Pentru asta, am să iau aceste două lucruri și am să le pun aici. Am să le pun aici. Am să le fac private și final, ca să fie ca și câmpuri în clasa mea, pentru ca să pot să le folosesc în mai multe metode. Și aici, efectiv, am să chem de unde vreau să copiez. Păi vreau să copiez din new files, adică din target de data aceasta. De data aceasta, originul meu este target și source-ul meu este target-ul. Da? Este un pic confuz pentru că sunt invers, că eu copiez din locația nouă în locația veche. Și aici am să chem această metodă file service copy file. Și am să dau start. Și vedem că ne dă eroarea aceasta cu move file, da? Prima eroare ne dă cu move file. Și am să comentez asta ca să nu mai dea eroarea, pentru că la move file vrea să mute un fișier de aici aici, care nu există. Și vedem că mi-a copiat fișierul acesta înapoi în fișierul meu. Numele, dacă vă interesează de unde este luat, este luat de unde am specificat noi aici. Și dacă intrăm pe ele, vedem că sunt fix aceleași date. Acum, hai să vedem dacă eu vreau să chem din nou acest move file. Ce face acest move file? Deci ia fișierul meu de aici și îl pune aici. Dar el deja există. Și hai să vedem ce se întâmplă. Vedem că ne aruncă o excepție, file already exist exception. Deci el vrea să mute un fișier de aici, într-un fișier de aici, un nume care coincide. Și pentru asta mi-arunc o excepție. În cazul în care să zicem că eu aș vrea, păi și dacă există, vreau să-l suprascrii. Pentru asta noi putem să punem aici, în metoda mea move, un al treilea argument, care este o clasă standard copy option, și avem trei variante. Atomic move, replace existing și copy attributes. Deocamdată o să învățăm sau o să vedem replace existing. Replace existing face exact ce zice și numele. Adică dacă vrea să mute, efectiv va înlocui conținutul de aici, fișierul, cu efectiv conținutul de aici. Și noi dacă dăm start acum, vedem că nu ne mai aruncă excepția, pentru că efectiv îl suprascrie și îl mută din nou. Cam asta este secumul file și la fel și aici, copy, același lucru. Aceeași opțiune există dacă vrem să folosim atomic move și copy attributes. Copy attributes practic copiază atributele fișierului, adică tipul de extensie, tipul metadata, care o să vă înțelegem acolo, iar atomic move va trebui să învățăm multithreading pentru a înțelege despre asta. Dar pentru început și pentru ceea ce folosim, standard copy replace exist este mai mult decât suficient. Cam asta este despre mutat și copiat. În următorul video o să învățăm cum să creăm directoare cu ajutorul codului, cum să creăm foldere.